Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog, fraților. Astăzi facem partea a doua la Ghicește brandul de data asta, pentru că Bogdan a propus la 20.000 de like-uri, 25.000 de like-uri să facem partea asta. Mi s-a părut super interesant și sincer nu-mi permite vremea de afară să filmez afară. Facem din nou un vlog în casă și ghicim brandurile după o imagine, o literă, un emoji, adică avem acolo combinație. O să vedeți pe parcurs. O să vedeți și voi pe parcurs, vor fi în josul ecranului, vor fi niște imagini ca să puteți să vedeți și voi la ce ne uităm noi pe telefon. Va fi super, super dificil de ghicit, sincer să zic. Da, că sunt și în engleză și eu cu engleza puțin mai rău, o așa. O să avem voie să ne consultăm, adică, băi, dacă nu știu, dau un exemplu. Păi da, da. La cuvântul păi ce respectiv. Facem, lucrăm împreună sau fiecare pentru el? Nu, fiecare pentru el, dar de exemplu, dacă tu știi cum se cheamă un emoji din ăla, știi cum se cheamă în limba engleză și eu nu știu, mi-l zici când... Okay. Nu mă ții așa poți, ca și invers, la fel, te ajut dacă știu. Înainte de asta, nu uitați de link-ul din descriere, Instagram-ul și Facebook-ul am acolo, dați-mi un follow pentru că de fiecare dată când postez câte un vlog nou vă anunț acolo cu o zi înainte și mai aflați chestii de zi cu zi, pentru că de obicei seara mai am obiceiul să intru și să stau de vorbă cu voi acolo pe story. Ești pregătit? Da, frate, hai. Fii atent. Ca să vă explic și vouă cum funcționează treaba asta, înainte să dăm drumul la cameră, am selectat de pe YouTube, ne-am luat câte 6 branduri, am stabilit de comun acord, 6 branduri el, 6 branduri eu. Ne arătăm pe rând unul celuilalt și la urmă cine are cele mai multe branduri câștigate, okay. Ăla iese câștigător la challenge-ul ăsta, ai înțeles? Raza de care și cum arată. Așa, dacă mai mă joc mult scobitoarea asta, mânghița aia, mă, boule. Dai ce-o arunc, eu sunt prost. 3 și... Hai, forța asta, forța asta. Hai. 1 2 3 și. Hai, la bere. Fete, deci aici e brandul. Deci la pizza, la pizza zice pizza în engleză, pizza. Și la foc, pizza fire. Hai să vedem dacă își dă seama. Pizza. Puteți să scrieți și voi în comentarii acolo dacă vă dați seama pizza ce hot? Pizza Hut? Da, Pizza da? Hut. Da, Pizza Hut. Și-a dat seama, o să vă arăt. Mi-am dat seama de, mă gândeam pizza, ce brand din ăsta de pizza și zic Pizza Hut sau cum se zice, pronunția e puțin mai greu ca da, să nu contează, aproximăm noi acolo. Hai, recunosc. Da, și zic, băi, Pizza Fire, nu prea există niciun brand cu pizza, asta trebuie să te gândești că e și brand. Trebuie să-l iei pe rând, așa. Păi da, și când ziceam Pizza Fire, pune ai auzit de Pizza Fire brand, da, nu există, pizza trebuie să găsești hot? Sinonimi, știi? La, asta ha. E că găsești sinonimi în limba engleză, mă doare capul. Păi aia, că la mine mai greu, nu mai zic, da? Eu am și eu unul, da, un punct. Am început bine, ce să zic, așa? Gata, uite asta. Yeah. Țin așa, vezi, nu? Da, eu văd. Hai, bun. Deci ai o tigaie cu un O plus un A. O, și trebuie să fie un brand, A plus, nu mai zic. Plus doze. Deci, doze, fii atent. Eggs, în engleză. Așa. A se citește A. Și pe ăsta, doza e can, se cheamă. Eggs, A, can. Exact. Nu știu, mă, nu știu, să mă ori dacă știu. Exact. Dar când zici la tigaie, la tigaie? Nu știu. Că nu știu cum zici în engleză la tigaie. Pan. Pan se-l cheamă. Pan? Da, pan a... Pana. Ce? Pana. Panacan, pana... Mm. Panamera, ce asta? Nu știu, mă, arată-mi zic ce brand e. Pana... Coca. Ce înseamnă? C-O-O-C, cuc sau cuc? Cuc, înseamnă gătit. Gătit, Coca-Cola, mă? Coca-Cola, mă, boule. Păi da, mă, dar eu mă gândeam la nu, ouă. Nu, bine. Ouă, tigaie, ia de păi să vedem, ia arată brandul. Arată-ne brandul. Da, mă, da, eu ți-am zis. Coca. A, e cook, a, dar nu Coca-Cola, ba da, ba dacă, o iei, și asta. Dacă o iei cum s-aud, fii atent, Coca-Cola, vezi, Coc-a-cola, da, da, mare lucru, vezi, cap, nu trebuie să-ți dai seama din, și din pronunții, nu neapărat da, de cum da, uite, că mi-arăte și aici la final, vezi, finalul, păi și acum ai ghicit toți sau mi-ți spune nimic? Nu, rămâne 1-0, că tu nu știi, ești nebun. Azi, deci fii atent, stai o leacă așa, mi-e îmi place tare asta. La hârtie, cum zici la hârtie igienic, mâncați aici. Trebuie să te gândești, caută pe net, nu-i problem. Păi se refer la ăla. Da, hârtie știu, paper, nu? Da. Paper X, Dr. Paper. Nu, mă, nu. Nu? Ah, ce-am scopit. Ce-am scopit și de data asta. Gândește-te la ea așa ca pe ansamblu. Ce e asta așa? Rolă. Așa. Rolex. Da. Sunt mort tu. Da. Te-am ghicit-o, da? Da, da, da. Și să mai am, că știu și eu trei cuvinte dacă mă duc în aici la el. La noi aici peste Prut. Te descurci alea. Știu și eu. Hungry. Mai nu știu ce. Money give me a corn că me nu mai pot mangiare, doar e burta și pe o parte, ia auzi cum s-aude și el pune urechi, aici și își dă seama, ia ții foame, ia auzi cum s-aude, nu mă descurc, hai, arăteți mă. Olea, ca așa? Seti, uscata gâtul. Hai, fii atent. Îl știu, să mor dacă nu-l știu. Okay. Key,
Deci KFC. E KFC fast food. KFC, să mor eu. Păi și treaba are valul, mă, să mă bată. Valul de la mare. Se numește S-A, așa se scrie în engleză. Si. Așa, e si. KFC. De la urmă, cum KFC. Cum se pronunți, vezi? KFC. Ia mă să văd eu. Da, mă, ai știu, fraier. Ai văzut că i-am dat și eu. Da, mă, dar fii atent. Bă, șmecher e rău, mi-mi plac tare. Bă, dacă aș avea din astea așa, dar multe așa, stai să le ghicești. Șmecher e rău de tot. Mie mi se par șmecheri. Hai, bagă. Hai să arăt aici, nu știu ce sunt. Ia stai să mă uiți și o leacă, că nu mai țin minte. Dă, că cred că știu. Sunt mortu. La A se zice ei, ei, și la Lazarus se zice Dice, mi se pare. Da. Dice se scrie. Dice, se zice Dice. Ai AC/DC? Știi ce? Da, eu știu, dar... Rock, din aia, sau nu știu ce trup, ți-am zis, bă, prostie, știi? Nu e da? Aia, e să prostie, n-are treabă. E greu, nu prea, e greu pe pronunție, nu știu cum să zic eu. Dar ce brand de mâncați ai și gura ta? Ei, păl n-are cum să fie, că atâta știam. Cu a, atâta l-a dus capul. Nu știu, mă, lasă-mă când dă scurt circuit și așa mi-e rău, mie mai mă ia și cu astea. Nu, dar chiar nu știu, pe bun, nu știu. Ia să vedem. Ia. Căcate, azi zi-mi tu mie Adidas, mă bată tata dacă merge Adidas ăsta. Deci Zarul Dice, da? Sau cum zici? Adidas? Așa zici? Adidas. Eu n-am auzit pronunția asta la brand Adidas. Adică poate s-o zici la american, dar la noi Adidas direct. Fii atent, când zici litera A la ei, așa e pronunția. Că auzi până să vezi A la D, la D, D. Și dice Dice. Vreau și o pereche de Adidas. Nu știu, acum sper să nu fiu prost. Am și o bluză asta, băieți, de la Adidas, dacă vă interesează. Ce să mai... Așa s-o zice, nu știu, o fi, n-am mai fost Adidas. Deci acum când dă drum la pandemie, merge și la alea, că n-am vrea să cerem la alea. Dar mergem la noi la Carrefour aici și știu, vreau și o pereche asta de Adidas. Cum? Te înjurăște aici. Adidas, hai, eu sunt, da? A fost are mă logică, băi, fii atent, deci are logică. A fost grea, danele mei, dar greu. Are logică, nu, pe bune, chiar. Ia, fii atent că vin acum. Hai că asta e ușoară să moră, o știu din prima și voi ați ghicit-o instant. Firefox. Iconița de la browser. Prea ușor am dat-o pe asta. A fost ușor, rău, fraier, fire. Numai din păi în capul meu a fost Fire și Hot, cum ai zis la început. Da. Hot, Firefox. Fox era așa și Firefox. Da, asta a fost ușoară, ce se mai... Aici are sens, fii atent că m-am uitat înainte. Sneakers. Da, mă, ce-a luat-o fraier din prima. Da, mă, oleacă, că și eu nu, chiar așa. Snake RS Sneakers. Am, nici eu chiar așa. Ai văzut? Oleacă prost, dar... Dar nu cu tot. M-a aruncat și leac de ceva acolo, așa, pe lângă. Ia zi să te vedem. Ba, încerc și eu să mă gândesc, dar nu știu cum zici la... Ventilation. Ventilation. Ce treabă, știi, nu? Mi s-a încurcat limba. Ventilator. Cum zici ula? Dar nu poți caut pe net la ventilator, nu? Hai, caut. Nici eu nu știu cum îi zici. Ia timp. Cu ventilator e fan, plus ta Fanta. Da, mă? Da, mă, Fanta, băutură. Cum să zici mai deodată? Fan. Fan, mă, la ventilator? Da, da, da. Și că vedea de la fan curier, ce? Ventilator curier, ce? Da, dar e în engleză. Sau e în altceva, în e altfel. Da, mă. Fan, păi fan e și fan de fotbal și păi ventilator fan. Și... Da, știu, mă, dar ce mai e că engleză de asta. Important este că l-am ghicit și pe asta. Adică eu dacă vă zic acum că voi sunteți fanii mei, voi sunteți ventilatoarele mele, deci aveți grijă. Aveți grijă că eu vă pun la încurcătură. Am vorbit oreacă în engleză. Vă pun la încurcătură. Pe engleză, mă, că mi se ia dacă vorbesc mult în engleză. Acum știți ce s-a întâmplat, am amestecat limba română cu limba engleză și a dat ce e și mai rău. Vorbesc mult în engleză în timpul liber și de aia. Era să-ți arăt tot. Buzele tale duci ca mine. Asta mi-a venit în cap, bineînțeles. Maneli și panoram, normal. Ce să mai acum, da. Deci să văd. Eu te coar. Lips. Lip. Lips și tu. Porha. Nu. Nu, mă, da. Nu s-a auzit, nu s-a auzit. Deci să zic din nou. Ai zis porha. Lip. Lipton. Da, bă. Lipton. La ce, bă, la șmechi. Și mai chiar e rău, deci, bă, dați like că vreau să fac și partea a doua, că acolo îl spar, mă antrenez la engleză. One, two, three, four, five, să vedeți, îl rup. Își ia profesor de limba engleză. Bă, dar nu ăsta, și mai chiar e să le faci pe bune, îmi plac mie, la vârsta mea, pe bune și-mi plac. Un grup de prieteni, sigur, cred că ne-am distrat pe seara. Îmi exersez puțin așa cuvintele astea 10 în engleză, știi? Hai, arată. Hai, dar eu numai ăstea, ușor, ține-am luat, mă, să mă rău. Dacă nu, deci fii atent la asta, îți dau cu timp 10 secunde. Dacă număr, fii atent, deci dacă nu știi în 10 secunde, trec la următoarea și ai pierdut punctul. Hai, 3, 2, 1 și 1. Mă, dar nu știu cum e și lua în engleză. A, mă, doamne, cum nu știi cum zicea 1000 de asta? Păi stai așa, 1000. Da, nu îmi mai dau 10 secunde că nu știi. Caterpillar se cheamă 1000. A, să mă bat tata, așa ce mă gândeam eu. Storm, ce înseamnă Storm?
Furtună, nu? Da. Ce treabă? Ce prostești? Și tu și eu. Caterpillar? N-am auzit în viața mea de cuvântul ăsta la 1000 de... Și cum zici? Ia uite un caterpillar pe perete? Da. Bă, ăsta e greu. Tare ăsta, nu-i pentru mine. Asta e prea grea. Încerc să găsesc sinonim. Worm. Ce înseamnă worm? Vierme. Și nu-i bun? Nu. Star, hai. Steaua e star. Plus worm, Star Wars. Star Wars! Eu zic că ăsta e. Așa era în capul meu. Prima dată am zis Storm, dar eu zic că ăsta e. Star Wars? Și Star Wars. Wars, dar nu-i Wars. Brand, e film, e yeah, Star Wars, dar nu. Așa lași? Da, Star Wars. Păi și n-are cu 1000, da? Iată-i, cum se cheamă ăla? Bug. Bug. Star Wars. Nu să mă băt și da și translate-ul ăsta, să mor eu. Da, cine la asta... Faceți leac. Mai scriam eu, ca să vă zic acum rep de o chestie, mai răspundeam eu la unele mail-uri, de capul meu așa, și dădeam cu Google Translate. Deci vreau să zic, când dădeam traducerea înapoi în engleză, să văd cum traduce în român, era așa. Bună ziua, astăzi plec, eu m-am dus, întors și vă mulțumesc. Nu știu era cum faci. Era o alambicare din asta. Păi da, bă, dar bă. Cum așa zici ăsta? Bug? Bug e sinonim, da. Mi-arată păi și bug nu e ăla la FIFA când dai pe-n bară. Când treci pe nuam, așa. Nu e ăla, nu e la fel. Nu. Bug înseamnă, fii atent că au gândit-o star. Dar trebuia pus acolo în imaginea aia ta 2, ca să fie pluralul cum ar veni. Bugs. Bugs. Așa poate te duceai star bugs. 4 egal, nu? Da, da. E 4 egal. Și ultima la mine și următoarea la tine. Da, e 4-4. Deci ne încheiem aici, bă, dacă da. Poate nu. Da, aici am luat o ușoară. La una ușoară pentru tine, cred că trebuie să mai iei una după aia. Da, așa mai ușoară, ha. Uite, na. Red Bull. Da, da. M-am gândit cam mult, ai sincer. Ai văzut? Trebuia să-ți dau 6 secunde. Am zis, ce-o fi cu ăla roșu acolo și cu Taur ăla. Și era imediat Red Bull. Dar și eu am una, să moră dacă nu. Deci, deci o arăt așa și am luat-o, fii atent. 3, 2, 1 și... N, ochi, ai și Kikei. Nike. Vezi? Te vezi, vezi? La Nike ajunge. Am ajuns și la ăsta până la urmă. Vezi cum zici Nike. Da, dacă era Nike, cum zicem noi? Nike. Nike. N-are, vezi, la noi n-are sens față de pronunția. Păi englezia. N-are, noi suntem. Păi și ce facem? Că e gata, am ghicit și eu și tu. Mai căutăm. Mai ia, când mai iei tu una, eu una. Hai să vedem. Uite aici. Ai dat-o în vrăjeală acum. Dacă ai zis că vrei să... Pui 6 din ăstea. Păi eu ți-am ales una să mă ori eu, dacă nu, am fost băiat ca lumea. Eu n-am fost, îmi pare rău. O, ce mi-a ales, atât ai combinația. Păcără plus mă, plus cât tătă. Mamă, gândește aici. Gândește logic, ce poate fi. Eram să spun eu acum. Ce? Nu mai zic. Tăi mă vorbești. Cum zici la inel? Nu, deci nu, am ceață așa pe ochi. Are lapsusul pe ochi. Nu, ia zi-mă că mă doare cap. Ring, mă, prost. Ring, sunt prost tare. Și mai departe? Pe ring? Nu știu cum zici la poartă, nu știu. Zic eu? Lasă-mă că mă doare cap. Dar caută pe net, caută pe net. Caută să vezi, scrie acolo poartă, să vezi. Gate, gate. Prin gate. Nu știu, Nu. Dar numai că mi-ai făcut capul așa, ba să zici goal, pa să zici... Goals. Prin goals. Ce asta prin goals? Nu, nu-ți dai seama? Ți-a rebrand-ul? Da, ia. Prin goals. Păi ce treabă are să mă bată mama cu prin goals? Că prin goals, nu așa zice, prin goals. Da, dar tu trebuie să citești mota-mota, trebuie să iei așa, să te ducă pe tine capul la un brand. Mi-ai dat ăsta cu 6 plusuri din astea și minus. La drug capul. Și acum îi dau și eu am ales așa, ca între prieteni. Deci e 4-4. Da, nu mai voi. Și cu star. Monster, ăla, energizantul monster. Da, m-a ghicit, fraier. Trebuie să vezi, trebuie să te gândești. Mai bătut cu una în față, dar lasă-mă, dale că mi-ai dat așa să mă, să mor eu. Data viitoare ți-o ești. Mă vezi nebun pe stradă dacă nu mi-ai dat atâta, mi-ai dat ăla. Am ce să-ți fac, am avut. R plus M plus C plus F, F, R. Am avut noroc de asta ultimul, dacă nu. Azi, scutura următoare. Tot remiz rămâne. Eu am vrut să fiu ca lumea. Dacă vă plac videoclipurile de genul ăsta, scrieți-mi în comentarii. Să facem și partea a doua, dați like acolo, pentru că la partea a doua, dacă nu-i pun cât ecranul așa. Așa îi pun. Pun de la mine, la că știu eu ce trebuie să scriu. Vezi, stai noaptea. Să facem noi inventate. Din noi, ăsta a fost videoclipul, băieți, apăsați butonul de like acolo, număr cât mai mare, să facem și partea a doua. Puneți clipul la story, până data viitoare. Bogdan, Danu, vă salutăm și vă respectăm. Ciao!